Nu e altceva. Cu acest proiect. Nu. Stadionul și bazele sportive sunt făcute pentru structurile sportive. Dar nu să le asigure că trebuie asigurate în condiții legale. Punct. Iar de vot, votăm Consiliul. Nu, asta vroiați, acolo vroiați. Eu votez și cu nu știu cine. Ceilalți nu au votat și din motivul ăsta. Asta ați vrut. Eu vreau să și treacă, nu să mă vadă pe mine. Și noi vreau, dom'le. Nu, ați venit la prima ședință. Vreau să vă sunăm. Ați venit la prima ședință. Cu mai multe, ați venit la prima ședință, cu mai multe proiecte, mai multe intenții. Nu sunt ale mele, nu sunt răspunsurile numai ale mele. Colegii, dacă au altă părere, să o spun acum și votăm acum. Păi, am discutat undeva. Am discutat explicațiile necesare. Vă rămas. Trebuie să votăm acum, domnul primar. Trebuie să votăm un primar din plăci. Vreau, dar zice că, vă rog să vă ieși la punctul de vedere, ca să fie clar. Dar nu e nevoie nici normă pe care îl folosești. Nici normă nu este agenda. Practic, populism este. Eu ca să discut cu dumneavoastră și ceilalți colegi, eu am lăsat și eu proiectul pe ordinea de zi. Dar nu am Nu, deci atași primarul în prima ședință aici. Primarul, văd că este să trebuie să participe, să e invitat, că trebuie să ia hotărâri sau ce să facă proiecte de hotărâri, dar acum ești la diverse, ai ridicat o problemă pe care n-a fost un proiect de hotărâre pe care am zis. Dar și proiectul de hotărâre poate fi avizat sau nu pe ordinea de zi. Când se votează proiectul, spune cu ăsta sau fără ăsta. Și ăsta este legea. Adică poate fi făcut și poate fi introdus pe ordinea de zi dacă se votează. Cine e de acord cu ordinea de zi? Nu. Așa se dă face. Să puteți că e primul proiect pe care deja m-am spus să-mi introduce pe ordinea de zi. Dar mi-am făcut prima ședință și ați ședință. Dar e prima ședință astăzi. Mulțumesc, domnul președinte. Da, e păcat că e prima ședință.